Bună ziua tuturor! Cu siguranță cred că suntem live. Ok. Bună ziua tuturor! Suntem live. Bine ați venit la un nou webinar Romanian Science Festival. Acest webinar este în parteneriat cu Romanian American Foundation, mă scuzați, și British Council România. Numele meu este Alina Vizireanu, iar astăzi voi fi gazda dumneavoastră în cadrul discuției Astronomia ca hobby. Ca domeniu străvechi și multidisciplinar, astronomia este un ambasador al tuturor științelor. Atracția către astronomie, fie din interesul cultural al înțelegerii locului nostru în univers, fie din motivele sale practice, cum ar fi navigația pe mare sau spațială, astronomia este bine consemnată în istorie din timpurile antice până în cele moderne, iar conștientizarea cerului în general, de fapt, a început preistoric. Rolul și scopul perceput al astronomiei s-au dezvoltat continuu de-a lungul veacurilor, iar astfel astronomia nu trebuie privită ca pe un subiect restrâns care operează izolat, ci unul care a contribuit în mod cuprinzător la progresul societății noastre. Totuși, pentru că există un totuși, studiul acestei științe nu începe la școală, ci mai degrabă din pură pasiune ca hobby. Pentru că ne dorim o discuție pe larg și să răspundem întrebărilor publicului nostru, îi avem astăzi alături de noi pe Sándor Kruk, cercetător la Institutul Max Planck din Germania, Daria Hărăbor, viitoare studentă, încercăm să o ajutăm și să-și aleagă următoarea universitate, dar trebuie să vă spunem că trebuie să aleargă între deja două universități extraordinare, Harvard sau MIT. Sorin Micloș este fondator al Asociației Ucenicul Astronom, domnul Ovidiu Ignat, manager al Muzeului de Științe Astronomice din Baia Mare, Ruxandra Toma, cercetător al Institutului Astronomic al Academiei Române și astfel dumneavoastră toți, de asemenea cei care ne urmăriți. Bine ați venit! Mă bucur foarte mult să fiu moderatorul unui astfel de panel, pentru că sunteți de asemenea reprezentanții tinerei generații, mă uit aici către Daria, dar de asemenea și experți în domeniul astronomic, domnul Micloș, de asemenea domnul Ignat și Ruxandra, iar Sándor fiind cercetător deja și lucrând în partea de cercetare a acestui domeniu. Este un domeniu care ne aduce împreună, dar cum am menționat, ne aduce pentru că avem o pasiune pentru el și am dezvoltat-o încă de mici, am spune. Sau am dezvoltat-o pe parcurs și am realizat că ne atrage și că este de fapt o familie extraordinară. Aș vrea să ascultăm câteva povești, cum am pornit, de exemplu, Asociația Ucenicul Astronom, cum am pornit călătoria către a avea un loc de muncă de peste 25 de ani, mă scuzați, de peste 25 de ani în acest domeniu de la domnul Ovidiu și cum am ajuns să fim cercetători. Și îi dau acum floor, the floor is yours, Cosmin. Aș vrea să știu cum ai pornit tu Asociația Ucenicul Astronom. Pentru că știu că povestea ta este una extraordinară. Exact, sunt onorat de invitația voastră. Vreau să vă salut, să vă felicit. Povestea mea este exact ca și povestea voastră. Uite, mă uit acum pe display-ul ecranului și văd că avem ceva în comun. Noi ne-am îndrăgostit de astronomie când eram mici, în vacanțele petrecute la bunici, vizionând volta înstelată. Mi-e greu să descriu 25 de ani într-o zi, da, miter într-o oră, cât avem la dispoziție, dar încerc cumva să vă inspir cum m-a cucerit pe mine volta înstelată. De fapt, ea m-a găsit pe mine, nu eu m-am dus la ea, ea m-a căutat, așa îmi place să gândesc. Păi, aventura mea a început de mic copil, cum spuneam, când părinții mei mă duceau în vacanțele de vară la bunici, acolo nefiind poluare luminoasă, bineînțeles că tehnologia nu era așa de dezvoltată cum avem acum, cu internet, cu wifi și așa mai departe. Atunci aveam doar un radio, ascultam teatru radiofonic, pentru că nici măcar semnalul de televizor nu prindeam, fiind în bunicii mei prin într-o vale, așa, nu ajungea semnalul TV. Și așa am început să descoper volta înstelată și mi-am pus
foarte multe întrebări. De ce au culori diferite? De ce licăresc? Observam niște stele care nu erau la locul lor acolo, punctele astea schimbau și poziția printre stele, fazele lunii, nu mai spun de Perseide, pentru că vara, în 14 august, eram la bunici cu un cer negru, vedeam o ploaie de stele extraordinară. Și așa, încet, încet, în mine s-au plantat mult, foarte multe întrebări. Bineînțeles că viața a decurs, normal, m-am dus la liceu, mi-am urmat meseria, pentru că eu, de profesie, sunt feroviar. Tot ce fac, fac din pasiune și în timpul liber. Deci, pot să zic că am un atestat de șef de stație feroviară și aștept un atestat de șef de stație spațială. Dar șef de stație feroviară sunt. Încă spațial n-am ajuns, doar cu ochii și cu privirea. Deci ai combinat și partea, ai reușit să combini și partea și dorința ta către astronomie și pasiunea și cu cumva cu un job care nu este în acest domeniu. Exact. Păi cum, eu mi-am ales ai reușit să faci față ambelor? Vreau să vă dezvălui un simplu episod din nenumăratele episoade petrecute la gară. Închipuieți că la ora 11 noaptea, într-o gară, pe o magistrală, se sting becurile. Eu efectiv stingeam becurile de pe peroane din gară, ieșeam cu șuba pe peron între linia 1 și 2 și mă așezam pe peron și priveam stelele. Bineînțeles că era pauză de circulație, nu vreau să pun siguranța circulației în primejdie, dar închipuiesc că eu mi-am ales meseria, o meserie care să am și ture de noapte, pentru că vezi, astronomia ne leagă de cerul senin. Nu poți să faci astronomie observațională dacă nu ai un cer senin, dacă n-ai, ești afară din oraș, să nu ai culoare luminoasă. Și atunci eu mi-am ales meseria, că știam că sunt creieni unde era tatăl meu, impegat, 30 de ani a lucrat acolo, a zis că merge, că uite, lucrezi și noaptea, am foarte multe șanse să văd cer senin și pot să fac și observații și gara acum era poziționată către nord, adică unde nu ne interesează volta stelată, pentru că pe noi ne interesează dinspre est către vest, cum răsare și apune, partea aia ne interesează. Și așa încet, încet am început să-mi cultiv o capacitate de a citi volta înstelată, dar am ajuns într-un impas. Impasul a fost acolo când eu a trebuit să mă organizez ca să pot să împlinesc visul. Și visul meu era să predau astronomie prin școli, prin licee, să fac o comunitate astronomică în jurul meu. Și într-o iarnă, dacă nu mă înșel, sau da, într-o iarnă am ajuns la Baia Mare, la prietenul meu Ovid Ignat, și am călcat pe poarta, am intrat în poarta planetariului și acolo mi-a căzut fața. Zic, sunt mort, mă ciupeam de mână, zic, nu, sunt viu, sunt mort, sunt în paradis. Planete, rachete, telescoape, wow! Un nou univers se deschidea pentru tine și de aici cred că ai făcut pasul pentru a dezvolta asociația Ucenicul Astronom. Acolo am primit un imbold de la Ovidiu și regretatul Mircea Lițe, Dumnezeu să-l odihnească în pace. Am primit acolo un șut, nu zic unde, și m-am hotărât să înființez Asociația Ucenicul Astronom cu încă trei prieteni pe care știam din copilărie și la care m-am dus și efectiv vreau să fac asta, ești cu mine? Până în pânzele albe. Și așa a luat ființă Asociația Ucenicul Astronom, care este o asociație, un ONG educațional. Noi facem educație non-formală prin astronomie și suntem afiliați Societății Astronomice Române de Meteori, împreună cu Valentin Grigore, care ne-a ajutat să punem bazele legal, adică ne-a învățat care sunt pașii în timp sau organizații de tineri și așa mai departe, pentru că birocratic este un efort, mai ales că noi nu câștigăm bani din asta, noi nu mai investim, echipamentul este foarte scump, timpul nostru este prețios pentru că trebuie să-l împărțim cu serviciu, cu familia, cu prietenii și dacă mai place și pescuitul,
Atunci începi să pescuiești noaptea, cauți un pârâu și pescuiești un cetin. Cu siguranță vei lua telescopul cu tine și la pescuit. Dar eu aș vrea, îți mulțumesc foarte mult, Cosmin. Aș vrea foarte mult să înțeleg, domnule Ovidiu Ignat, cum ați reușit să-l convingeți și poate, de fapt, să-i deschideți acest orizont lui Cosmin și poate multor altor copii către... avem aici, de fapt, mă uit la Șandor și la Daria, care au fost, de asemenea, inspirați de astronomie, mai ales mergând la planetarium. Care este secretul pe care îl aveți către copii care ajung la planetarium, la dumneavoastră? Bună seara, vă mulțumesc și eu mult pentru invitație. Aș vrea să încep cu ceea ce nu vreau să uit să spun, să-l felicit pe Șandor, pentru că nu știu câți dintre cei care ne privesc știu că de fapt Șandor este unul dintre inițiatorii acestui minunat proiect care se numește Romanian Science Festival. Da. Și trebuie să menționăm lucrul acesta. El și alți tineri de vârsta lui, extrem de pasionați în ceea ce privește educația comunitară, fac acest proiect minunat să meargă mai departe. Dar nu a fost deloc greu de convins Cosmin, pentru că este un entuziast, este unul dintre cei mai energici și plini de entuziasm oameni pe care îi cunosc. A fost doar unul dintre vizitatorii noștri de la planetarium. Povestea mea nu se leagă neapărat la începuturile în copilăriei mele de astronomie. Țin minte că prin clasa 4-5 citeam Legendele Olimpului și acolo vedeam că foarte multe personaje ajung pe poltă, pe cer. Și îl rugase bunicul meu, hai arătă-mi unde e Casiopea, te rog frumos. Bunicul meu nu avea studii foarte înalte, dar știa să-mi arate carul mare, carul mic, tronul lui Dumnezeu, nici de cum Casiopea sau ursele. Am fost pasionat de geografie, între a 7-a sau 8-a chiar am fost la Olimpiada Națională de Geografie. Am terminat un liceu cu profil, un liceu teoretic, într-o clasă de matematică fizică. La finalul clasei a 12-a am realizat că matematică știu să fac cel mai bine și deși intenția mea inițial a fost de a merge la automatizări și calculatoare, la insistențele tatălui meu am făcut matematică. Deci pe diplome, mea de licență scrie matematică minus fizică. Am ajuns în clasa 12-a să am norocul să fac un curs de astronomie. De ce spun norocul? Pentru că de regulă acel curs era predat de profesorii de matematică și în cele mai multe cazuri se transforma într-o altă oră de matematică pregătitoare pentru bacalaureat. Mi-am plăcut. Știm. În acest manual de astronomie, ăsta este manualul după care am învățat eu astronomie în clasa 12-a. În facultate, în anul 3, am avut iarăși un curs de astronomie. Am terminat facultatea, inițial am fost profesor pentru o lună de zile în Baia Mare la o școală generală, după care m-au luat în armată, pe vremea aceea încă se făcea armata obligatorie. Asta a fost în toamna anului 1996, iar în iarna anului 1997 le arătam colegilor din armată cometa Hale-Bopp pe cerul dimineții. Eram cu toții fascinat de ea și, nu știu dacă a fost un semn bun sau rău, am primit o scrisoare pe atunci de la tatăl meu care m-a anunțat că există un post disponibil la planetarul din Baia Mare. Am dat concurs pe acel post în armată fiind și la 3 zile după ce am scăpat de stagiu militar, m-am angajat la planetarul din Baia Mare. Astăzi, 14 aprilie, sunt exact 25 de ani și o săptămână de când muncesc cu drag în această instituție. Felicitări pentru 25 de ani și chiar discutam într-o discuție anterioară că de fapt simțiți că mergeți la serviciu cu mult drag și de asemenea vorbind despre entuziasmul pe care l-ați văzut la Cosmin când l-ați întâlnit la planetarium, de fapt asta am observat și noi de-a lungul timpului căutând voluntarii pentru proiectele pe care le facem, pasiunea pe care o avem pentru un domeniu și entuziasmul pe care îl dăm și cred că asta v-a dus acum să numărați de asemenea, Cosmin, să numărați acești ani frumoși în domeniu pe care nu-i consideram chiar la început, vom fi atât de mult în domeniu, dar încet, încet s-au adunat și i-ați făcut cu plăcere.
și vă mulțumim că sunteți atât de dornic să prezentați această pasiune pe care o aveți și pentru Print Planetarium și sperăm mai multe lucruri să se dezvolte în acest sector. Chiar acum aș vrea să înțeleg povestea, să povestim de fapt un pic traiectoria pe care a avut-o Ruxandra în dezvoltarea carierei ei de cercetător la Institutul Astronomic din București. Ruxandra, cum ai pornit tu? De fapt, de multe ori înțelegem că avem această pasiune, dar poate avem și greutăți pe parcurs sau poate cumva trebuie să înțelegem. Poate nu e acum sau poate un pic mai târziu, dar tot sunt consistent, sunt consecvent drumului pe care vreau să-l urmez. Cum a fost pentru tine și cum ai început tu călătoria către descoperirea astronomiei? Bună seara tuturor! Mai întâi vreau să mulțumesc pentru această oportunitate de a povesti aici despre pasiunea vieții mele, visul meu de a fi astronom. Practic de mai mult de jumătate din viață m-am dedicat acestui domeniu. Eu am descoperit astronomia, de fapt în copilărie, am descoperit mai întâi cerul nopții. M-am născut cu o problemă de vedere, nu am celulele cu conuri, se numește acromatopsie și prin urmare eu ziua nu prea văd fără ochelarii de soare, dar noaptea văd mult mai bine și atunci copilărind la țară, la bunici, ziua nu vedeam mare lucru, dar seara totul se deschidea în fața mea, universul, natura, și am descoperit fazele lunii și mă întrebam de ce luna e mai mare la răsărit decât sus pe cer, sau o băteam la cap pe bunica, de ce e aia și de ce e aia la altă. De exemplu, mi-a explicat de ce vara soarele se ridică mai sus pe cer și apune într-un loc diferit față de iarnă. Aceasta a fost, cred că, prima mea lecție de astronomie. Apoi unchiul meu mi-a arătat carul mare când aveam, cred că, în jur de 5 ani, deci eram un copil. Așa am descoperit cerul nopții și mi-am pus multe întrebări. Pe vremea aceea, într-un sat din județul Vaslui, de unde sunt eu deloc, era cerul beznă, era ca la munte, nu existau becuri în sat și puteai să vezi Calea Lactee și puteai să vezi totul. Era fascinant să fii afară vara. Apoi, în adolescență, când eram prin clasa a șaptea, a fost eclipsa de soare din 1999, care s-a văzut banda maximă a trecut la noi în România. Și am observat și eu acea eclipsă. Am avut ghinion și am pierdut totalitatea pentru că era un nor în dreptul soarelui și fix atunci a trecut. Dar am fost foarte aproape de banda de totalitate. Și am urmărit acea eclipsă fascinată, apoi am aflat de astronauții care urmau să-și petreacă sărbătorile de iarnă la bordul Stației Spațiale Internaționale, care era abia în construcție. Tot atunci am citit și în Știință și Tehnică despre stația spațială și m-am zis că, wow, eu vreau să fiu astronaut. Dar am înțeles repede că pentru că am probleme de sănătate nu pot fi astronaut, pentru că pentru această meserie trebuie să fii foarte sănătos, să treci toate probele, mai ales cele de sănătate. Și atunci m-am hotărât să devin astronom, om de știință și am plecat într-o călătorie. M-am hotărât să studiez matematică informatică la liceu, apoi să studiez fizică. Sincer, regret că nu am plecat la facultate în străinătate, mi-ar fi plăcut să studiez în Marea Britanie, dar așa a fost atunci, am studiat la Măgurele, fizică teoretică, iar apoi la masterat am plecat în Germania, la Universitatea din Bonn, unde am găsit un master foarte bun pe astrofizică, pentru că astronomia nu se studiază în școală în România și eu am fost mereu dezamăgită că domeniul meu nu era băgat în seamă mai de nimeni și eram considerată ciudată când povesteam prea mult, poate băteam lumea prea mult la cap despre astronomie, dar am înțeles că trebuie să plec din țară și am reușit să obțin două burse să plec în Germania. Am studiat acolo astrofizică, iar apoi pentru doctorat, pentru că vroiam să fac cercetare, trebuia să urmez calea aceasta academică și am obținut o bursă de doctorat oferită de Armagh Observatory în Irlanda de Nord, deci în Marea Britanie. Am fost înscrisă ca student la Universitatea din Belfast și am studiat acolo aproape patru ani pentru teza de doctorat.
cu tot cu susținerea. A durat aproape 5 ani toată experiența. A fost o experiență interesantă, cu multe provocări. Am studiat stele variabile cu perioadă scurtă. Am folosit date de la un survey, Omega Wide, care a folosit un telescop din Chile, de acolo de unde sunt telescoapele VLT. Era un telescop survey telescop și l-am folosit pe acela cu oglinda de 2,5 metri. Acesta a fost la doctorat, dar eu am început să cercetare de când eram student în anul 3 la fizică, atunci când dr. Ovidiu Văduvescu, astronom român, care lucrează la Isaac Newton Group Telescopes în insulele Canare, în La Palma, ne-a invitat pe mai mulți studenți și astronomi amatori să participăm la proiectul EuroNIR, ceea ce înseamnă rețeaua europeană ce studiază steroizii apropiați de Pământ. Și în cadrul acestui proiect am văzut prima dată imagini luate cu telescoape din diverse puncte ale lumii, am măsurat pozițiile asteroizilor pe imagini, am astfel determinând parametrii orbitelor, dar am și descoperit asteroizi noi. Sunt chiar câțiva asteroizi care au primit nume de astronomii români, cum ar fi dr. Harald Alexandrescu, de exemplu. Chiar ți-a deschis orizontul studiind în străinătate, dar și având acces la astfel de proiecte. Dar cum ai menționat între timp, ai spus că nu ai găsit această materie de studiu efectiv la școală. Și aș vrea să trec către Daria, pentru că ea este viitoare studentă. Tocmai acum, cu siguranță, Daria, te pregătești pentru examenul, cum spunem noi, examenul vieții, încât să treci cu brio de bacalaureat, dar tu ești deja acceptată la universitate pentru a studia mai departe. Alegerea ți aparține către Harvard sau MIT. Poate, cu siguranță, vei mai primi câteva oferte. Dar cum simți tu dezvoltarea ta, efectiv, cum te-a dus, de fapt, astronomia ca hobby pe care l-ai început-o de micuță către acum a continua un nou stagiu al carierei tale? Mulțumesc! Da, într-adevăr, sunt clasa a 12-a, deci sunt la finalul experienței mele de elev. Dar am început din clasa a 8-a să studiez astronomie. Eu fusesem pasionată de dinainte de matematică, de logică, de fizică din clasa a 6-a. Dar în clasa a 8-a mi s-a schimbat profesoara de fizică la gimnaziu. Și a venit o profesoară pasionată de astronomie și astrofizică. Și eu când am auzit că mai există o materie care are cuvântul fizică în nume, am zis că trebuie să încerc așa ceva. Și duminica mergeam cu colegii mei de clasă la cursuri de 2 ore gratuite, ținute de profesoara mea de la clasă, doamna Lucia Popa, de astronomie. Și după aceea ieșeam nou cu colegii, nu o luam în foarte mare serios, dar mi se părea totul foarte pasionant. Ce mi se părea cel mai interesant era că în câteva ecuații puteai să descrii mișcări pe care eu le credeam foarte complexe, dar puteai să ai o idee despre ceea ce se întâmplă și mi se părea uimitor că pe hârtie poți să fii stăpânul acestei fizici. Și ne anunță cumva doamna profesoară undeva în luna februarie, după vreo 2-3 luni de astronomie, că vine Olimpiada. Și fiind o persoană destul de competitivă, am participat. La o săptămână după județeană a fost națională, imediat după națională au fost examenele de calificare la internațională și fiind etapa aceea de pregătire foarte scurtă, nu a avut nimeni timp de fapt să se pregătească foarte mult și am reușit să mă calific la prima mea internațională de astronomie. Pe atunci încă nu eram cu observațional la partea cu cerul foarte bine pusă la punct. Drept dovadă, la proba mea de planetarie am luat 0 puncte, dar după aceea mi-am revenit pentru internațional, am învățat cerul pe de rost și cerul care se vede din emisfera nordică și cel din emisfera sudică. Și apoi, pe parcursul liceului, am continuat să particip la Olimpiade Internaționale de Astronomie și Astrofizică. Am început să lucrez cu o profesoară de la Brăila, doamna Nicoleta Becheanu, care ținea tot un cer gratuit de astronomie în fiecare vine. Și am mers așa și între a 9-a și între a 10-a până când a venit pandemia. Din păcate, am pierdut-o pe doamna profesoară anul trecut, în toamnă, dar cred eu că am preluat ștafeta dânsei, pentru că imediat după aceea am început să predau la Centrul de Excelență din Galați și acum lucrez cu elevi de liceu, am 2 elevi calificați la Naționala de Astronomie și Astrofizică și sunt foarte încântată de ei. Felicitări! Pe parcursul liceului, de asemenea, vreau să menționez că am frecventat foarte mult observatorul și planetarul din Galați. Am lucrat cu domnul Ovidiu Tercu,
care mi-a arătat practic cum se folosește un telescop, cum se măsoară pe cer, cum să rezolv hărți pentru olimpiadă și așa mai departe. Și mi-a dezvoltat toată pasiunea asta și pe domeniul observațional mai departe. Și acum, la facultate, sper eu ca una din licențele mele poate să fie astrofizică, dar să iau foarte multe cursuri despre asta și să văd mai mult ce înseamnă cercetarea, mai ales în cosmologie. Foarte interesant. Și de fapt, tu ești atât de micuță când ne gândim la experiența de carieră și viața domnului Ovidiu și tu de-abia acum începi, dar totuși ești atât de dornică de a îndruma noi tineri către olimpiadă. Dar ai menționat la un moment dat că ai avut minus pe observații astronomice la una dintre olimpiade, dar de asemenea, Aici, de fapt, ajung și la Sándor, pentru că și el a fost în cadrul acestor olimpiade de astronomie și de asemenea a început prin pur și simplu backyard astronomy, cum spunem, Sándor. Cum ai început tu și cum de fapt, pentru că încep, avem deja o jumătate de oră de prezentări, aș vrea să știu și prezentarea ta pentru ascultătorii noștri, istoria ta. Sigur, mulțumesc, Alina, și bună seara tuturor. Mă bucur să avem o astfel de discuție cu un panel atât de interesant pe această temă, care cred că e foarte importantă. Știu că mulți copii au pasiunea, au dorința de a deveni astronauți, precum zicea Ruxandra, sau de când erau în copilărie se uitau la cer și așa au ajuns în acest domeniu. Parcursul meu e un pic diferit, aș spune. Eu când, poate e ciudat ce vă spun, dar când eram mic am vrut să fiu bancher. Asta era visul meu. Și cumva am ajuns la astronomie în liceu, unde, precum Daria a spus, am participat la unele din primele olimpiade naționale de astronomie. Așa că mă regăsesc în povestea Dariei și am început în clasa a noua, când am auzit că se organizează pentru prima dată Olimpiada Județeană de Astronomie în România. Eu nu știam nimic despre acest domeniu, îmi plăcea fizica, îmi plăcea chimia, îmi plăcea matematica și am zis să încerc. Și m-am calificat la națională, deci am ieșit pe locul 2 din 2 participanți și s-a întâmplat în acel an ca toți participanții să ajungă la națională. Și așa am ajuns eu acolo la națională, unde a trebuit să mă pregătesc. Desigur, neștiind multe despre acest domeniu, am întrebat și eu prin școală dacă sunt profesor care mă pot ajuta. Și am avut șansa de a cunoaște un profesor care m-a spus: măi, Sándor, eu nu știu nimic despre astronomie, dar e ceva ce mă pasionează și pe mine. Și am putea să învățăm împreună. Și așa l-am cunoscut pe domnul Lucian Stoian, împreună cu care am început o poveste frumoasă. Am fondat primul club de astronomie din Baia Mare, în care ne întâlneam în fiecare vineri după masă, seara, mai mulți elevi, împreună cu dânsul, discutam, mai făceam observații, rezolvam probleme. După aceea, de asemenea, l-am cunoscut pe domnul Ignat de la Observator, pe domnul Sorin Hotea din Sighetul Mormaiței, care se ocupă cu partea observațională, și am învățat mai mult despre cer, despre observații, despre cealaltă latură a astronomiei, nu doar cea cu calcule și cu pixul și cu hârtia. Și așa am ajuns în clasa a 12-a, am participat la mai multe olimpiade internaționale, reprezentând echipa României. În clasa a 12-a m-am gândit că eu mi-ar plăcea să continui în acest domeniu, mi se pare fascinant și mi-aș dori să construiesc o carieră în cercetare. Așa că am plecat în Anglia să studiez la Londra, unde am studiat 4 ani fizică și astrofizică. După aceea am continuat cu un doctorat, pentru că dacă vrei să devii cercetător, trebuie să ai doctoratul. Iar tot așa la doctorat mi-am descoperit o altă pasiune. Să spun așa, în timpul liceului am descoperit astronomia și care a devenit din hobby carieră. Acum a devenit educația hobby. Așa că în Anglia am fondat Olimpiada de astronomie și am participat cu echipa Angliei la Olimpiadele internaționale din Indonezia, Thailanda și India.
Felicitări! Lucrul ăsta chiar nu-l știam despre tine, dar într-adevăr, wow! Felicitări, Sandor! Și de fapt, cum a spus domnul Ovidiu, ai creat împreună cu Eliza Casabopol și Oana Romoci, a spus, bazele Romanian Science Festival, și această organizație aduce împreună atât de mulți mentori din diaspora pentru România. Acest mesaj este unul lăudabil, pentru că cu toții avem acest drag de țară și cu siguranță o așteptăm și pe Daria, fiind plecată, să ne fie mentor la RSF pentru tinerii pe care îi avem interesați să cunoască știința și să exploreze mai mult partea aceasta a materiilor pe care le avem. Sandor, Ruxandra, Ovidiu, Cosmin, Daria, vă mulțumesc foarte mult. Am avut o introducere foarte lungă, pentru că, de fapt, poveștile tuturor sunt extraordinare. Dar aș vrea să trecem un pic la partea de discuție și să avem câteva întrebări. De asemenea, orice întrebări ați avea pe parcurs, vă rog, puneți-le în comentarii și le vom adresa participanților, speakerilor noștri de astăzi. Dar, în principiu, aș vrea să deschid un pic discuția. N-aș vrea să fie foarte challenging totuși, dar vedem că acest subiect nu este adresat la școală, iar partea principală este luată de către organizații. Și revin aici, mă scuzați, COVID pentru mine a trecut, dar încă am câteva reminiscențe. Dar aș vrea să trec aici de la cum asociațiile non-guvernamentale din România, și ca reprezentant îl avem pe Cosmin, cum asociațiile au reușit să se implice și să pornească aceste programe educaționale pentru copii. Știu că avem în România școala altfel. Pe o parte, sunt câteva probleme acolo, pentru că de la decizia de a avea școala altfel, aceste două săptămâni în care profesorii își pot alege când adresează programe extra către școli, către copiii lor, acum totul este prezentat într-o perioadă total strictă, în anumită perioadă a anului. Cosmin, cum faci tu față numărului de call-uri, numărului de adresări pe care ți le adresează profesorii, și cum de fapt organizația Ucenicul Astronom dezvoltă comunitatea de tineri astronomi din țară? Cum ai pornit tu și care sunt programele pe care Ucenicul Astronom le are în prezent? Simplu. Țin minte și acum, primul nostru proiect educațional care s-a adresat instituțiilor de învățământ din România, pentru că știm că educația se face pe trei fronturi, formal, non-formal și informal, a fost: transformă-ți ora de dirigenție într-una de astronomie. Ce profesor, ce diriginte n-a renunțat la o oră de dirigenție în schimbul a vizitei unui grup de astronomi cu instrumente astronomice, pe care să se prezinte la școală și să facă observații, să facă cursuri. Bineînțeles că școala, astfel cum menționaia din aurea Alina, ne îngrădește, pentru că e numai două săptămâni acum și în aceleași două săptămâni toate instituțiile de învățământ din România, efectiv, noi trebuie să inventăm teleportarea și oprirea timpului în loc ca să putem să fim să ne desfășurăm activități după cerere. Și atunci noi am gândit, dar cum am putea să intrăm într-o instituție de învățământ fără să perturbăm actul educațional, și ne-am gândit din care spectru de ore poate un profesor, un dascăl, să renunțe la dirigenție. Și atunci noi am lansat această campanie, transformă-ți ora de dirigenție într-una de astronomie, și vreau să spun că noi funcționăm, bineînțeles, acum funcționăm tot timpul anului, până acum a fost pandemia și ne-a cam restricționat. Noi nu am avut voie timp de 2 ani de zile să intrăm într-o instituție de învățământ, era interzis, plus de asta au fost orele online. Acum s-a relaxat toată situația, putem să intrăm în școli, putem să intrăm în instituții de învățământ de toate tipurile și să facem educație non-formală, să umple un gol pe care societatea și nu vreau să dau vina, să arăt cu degetul, pentru că atunci trebuie să vii și cu soluții.
dar din păcate avem un gol din punctul ăsta de vedere și ONG-urile se implică activ și nu numai în domeniul astronomic, pentru că noi luăm astronomia și nu folosim numai să ne uităm la stele. Asta trebuie să înțeleagă toată lumea. Noi nu trebuie să prezicem o eclipsă, să observăm nu știu ce bazaconii veste ce. Și scopul nostru principal este reducerea abandonului școlar, incluziunea socială, educația în zonele defavorizate. A făcut educație în penitenciare. A fost în penitenciar de maximă siguranță și îți dai seama cum e să vorbești despre soare unor oameni care nu au văzut gazele solare de nu știu cât timp. Da, e cu tremurător, dar îți dă și energia cu care noi funcționăm. La copii sărmani, vreau să zic, zone unde Doamne ferește, deci nu vine să crezi. Și noi venim cu activitățile acestea educaționale de la firul ierbii, pentru că multă lume confundă când aude astronomia cu astrologia, adică automat ce ne ghiciți cum va fi mâine, mă potrivesc cu vecinul, de ce nu știu, deci trebuie să ieșim din acest clișeu, asta una altă. A doua este că noi facem astronomie cu instrumentele pe care ni le-a dat natura. Nu mergem cu telescoape sofisticate, nu mergem cu calculatoare, nu știu de care, cu senzori, ci mergem doar cu picioarele noastre, cu ochii noștri, cu degetele, pentru că cu mâinile măsurăm gradele dintre stele. Deci, efectiv, cu ce ne-a zestat natura și totdeauna împărtășim că astronomia se poate face fără a avea o investiție, nu știu, substanțială. E destul un ceas, un creon, un caiet, pentru că pixul, eu venim din Miercurea Ciuc, iarna în gheață, la minus 20 de grade, iarna, ai scris un creon. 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 Creon și ascultitoare. Și o lanternă. Pixul și stilou sau pixul cu gel nu este indicat, pentru că iarna îți îngheață, poate prinde intemperii și alunecă fața deci pe cutie. Cosmin, să înțeleg că tot ceea ce tu ai avut nevoie a fost foarte mult să-ți urmezi această pasiune, dar pe cealaltă parte să-ți găsești și scopul pe care tu îl ai prin această pasiune și anume să înveți pe următorul și următorul și următorul și să aduce aceste cunoștințe, cum ai spus, de la firul ierbii, să aduce aceste cunoștințe către copii, dar le-ai dus și către partea de penitenciare pentru oameni care poate nu au cunoștințe, nu au avut acces la studii, la școală. Dar pe partea aceasta de programe, știm că planetariumul este locul în care mergem să fim puși în fața de foarte multe ori observăm că planetarele se transformă în acele scene de cinema cu mesaje, cu o poveste și cu un film derulat. Dar, domnule Ovidiu, cum ați văzut în experiența dumneavoastră, în cariera dumneavoastră, această dezvoltare a planetariumului și cum oamenii pe care i-ați avut au continuat să-și dedice timp către astronomie? Sunteți pe mult. Nu-i nimic? Mi-am spus să nu pun microfonul pe mult, dar planetariul are o istorie interesantă. A fost primul planetar public deschis în România în 1969, pe 1 iulie. În foarte scurt timp, în 2 luni, s-a deschis în același an cel de la Constanța. Au urmat încă 2 planetari în Moldova, Suceava și Bacău și în momentul de față avem 9 planetarii în România. Ultimul deschis a fost cel de la Brașov. În 25 de ani a fost o istorie zbuciumată aici. Primii 10 ani am fost sub umbrela unui muzeu județean, Maramureș, care îngloba 5 instituții.
După care acest muzeu județean s-a despărțit în 5 muzee și noi am trecut în acel moment ca secție a Muzeului de Mineralogie din Baia Mare. Însă din 2014 am avut șansa extraordinară ca noi să devenim prima instituție independentă de tip planetar din România. Nu vreau să fiu înțeles greșit, nu independentă din punct de vedere financiar. Suntem în subordinea Consiliului Județean Maramureș, care este donatorul nostru principal de credite, dar avem statut de planetariu independent și acest lucru ne-a ajutat extrem de mult în dezvoltarea noastră. Suntem singurul planetariu din România care deține două tipuri de proiectoare diferite, deci asta înseamnă ofertă culturală mult mai largă, dedicată publicului nostru. De la bun început nu am optat pentru acel tip de planetariu digital care oferă doar spectacole digitale, pentru a evita tocmai acest risc de a transforma instituția noastră într-un soi de cinematograf. Slăbiciunea noastră este cea pentru observațiile în timp real ale cerului și dacă ai un simulator foarte bun care să facă acest lucru, atunci acela este de neratat. Astfel că în 2015, în urma unui proiect european pe care instituția noastră l-a câștigat, am adus un proiector optico-mecanic de la Zeiss, SKP4, care deocamdată este generația de top a producătorului german. În anul 2020 a apărut și varianta digitală, cu ajutorul care am lucrat mai mult în timpul pandemiei, pentru că acel tip de planetar înseamnă un contact redus între vizitatorii și noi. A fost o perioadă mai grea, dar acel aparat ne-a ajutat. Însă nimic nu se compară cu satisfacția pe care o vezi pe chipul vizitatorului când le faci proiecția cu aparatul optico-mecanic. Când le vezi ochii cât cepele la copii, când le auzi sunetele de uimire pe care le scot și de fiecare dată se întâmplă diferit. Deci, în cei 25 de ani de activitate pot să zic că am avut contact cu sute de mii de persoane. Nu este locul în care să te plictisești niciodată acest loc de muncă. Vă spuneam într-o discuție prealabilă că simt că nu am muncit nicio zi în viața mea, asta în sensul în care vin la muncă cu drag în fiecare zi și nu simt deloc o greutate în a face acest lucru. Avem programe speciale dedicate copiilor pe timpul verii, avem școală de vară, avem programe dezvoltate pentru nevăzători, expoziție dedicată persoanelor cu deficiențe de vedere și posibil, cred că am inventat și primul planetariu pentru nevăzători din lume. Nu știu dacă am mai văzut pe undeva așa ceva. A fost iarăși câteva proiecte dragi nouă pe care le-am dezvoltat. Eu zic că suntem o instituție, sau una dintre instituțiile cele mai ofertante din România. Avem 8 copii care s-au calificat la națională din Baia Mare, toți au trecut pe la planetariu, s-au pregătit pentru probă observațională și în cupola planetariului. Deci satisfacțiile sunt pe măsura pasiunii pe care o depunem aici zi de zi. Foarte, foarte frumos și mulțumesc foarte mult pentru răspuns. Chiar aș vrea, de fapt, să știu acum, există această colaborare între planetarele din România încât să se creeze o rețea, un network la fiecare, încât să se publicitatea lor să crească. Cum vedeți colaborarea cu celelalte planetarii și cum putem noi să dezvoltăm probabil acest lucru dacă nu este? Este o poveste mai veche, de mult se intenționează crearea unei rețele a planetarilor din România. Problema a fost că până nu de mult au fost foarte, foarte puține în țară. Deci până când s-a deschis planetarul de la Pitești, în 1999, au fost doar 4 planetari în toată România, destul de departe unul de celălalt și colaborarea a fost mai grea în acea perioadă. Acum suntem la 9 și de fiecare dată cei care lucrăm în planetarii, când ne întâlnim, discutăm despre a crea o astfel de rețea. Dar eu destul de complicat pentru faptul că vă spuneam că alte planetarii nu sunt independente. Ele sunt secții de muzeu sau aparțin de universitate și atunci e destul de greu de realizat un parteneriat care să fie convenabil pentru toată lumea. Dar se lucrează la acest proiect.
Cu siguranță și noi, și noi cu siguranță o să facem acest pas către fiecare dintre ele și să reușim să, pentru că viziunea pe care o am eu, sunt foarte mulți copii care ne întreabă și acum revin și către Șando, Ruxandra, pentru că știu că lucrați în proiecte de informare a cetățenilor, sau ne denumim Citizen Science. Mulți dintre tineri ne întreabă cum pot contribui la cercetare în astronomie dacă nu am experiență, dacă nu știu ce înseamnă, de exemplu, analiza datelor satelitare sau să am cunoștințe despre, și doar o pasiune pentru a contribui. Ruxandra, tu ai menționat că faci parte din programul Euronier, de asemenea Shandor, sunt foarte multe programe pe care tu le dezvolți. Ruxandra, încep cu tine. Ce reprezintă programul Euronier, pentru care l-ai menționat mai devreme? Da. Aș vrea, dacă se poate, să mă întorc un pic la rolul astronomiei în școală, pentru că pe dr. Ovidiu Vădovescu eu l-am cunoscut la o școală de vară de astronomie în anul 2003. Era o școală organizată de către Societatea Astronomică Română de Meteori, condusă de Valentin Grigore. Cum spuneam, astronomia în școală nu exista și Valentin Grigore a înființat SARM prin anii 90 și de atunci în fiecare an organiza măcar o tabără de vară, dacă nu chiar mai multe. Și astăzi, anul acesta are foarte multe activități. Și pentru mine, elevă fiind, așteptam vara cu o nerăbdare să merg să observ cerul și prin telescoape și să cunosc astronomi. La Vaslui eram cam singură, până când l-am cunoscut pe profesorul Ioan Adam de la Bârlad, sub îndrumarea căruia am participat și la prima olimpiadă de astronomie și la faza națională am obținut locul al doilea, în 2001. Atunci domnul Adam avea la Bârlad filiala SARM Vaslui și prin domnul Adam l-am cunoscut pe domn Valentin Grigore și am participat la aceste școli de vară, unde în anul 2003 a venit și dr. Ovidiu Vădovescu, astronom, om de știință, dar foarte entuziasmat și foarte dornic să ajute românii, elevii și studenții români. Și inclusiv astăzi conduce și teze de doctorat prin Universitatea din Craiova. Și apoi am păstrat legătura și în anul 2007 ne-a invitat să participăm la proiectul Euronir, un proiect fondat de el și de domnul Mirel Bârlan, dr. Mirel Bârlan, care momentan este director al Institutului Astronomic. Și m-am înscris și eu în acest proiect, studentă fiind în anul 3, și de atunci am colaborat cu dr. Ovidiu Vădovescu, care mi-a scris o de recomandare și m-a ajutat să obțin burse. Participarea la acest proiect m-a ajutat să obțin bursele de master și bursa de doctorat. Și am avut, deci eu la sfârșitul masteratului aveam deja 3 articole publicate în jurnale științifice de specialitate din străinătate. Deci, prin urmare, dacă participăm elevi și studenți fiind la aceste proiecte, ne ajută foarte mult în carieră și ulterior am ajuns și lector și training, mai bine spus training, la proiectul Euronir. Am scris un manual împreună cu Ovidiu și am și instruit elevi și studenți și astronomi amatori de diferite vârste, chiar și pensionari au fost și cred că mai sunt în proiectul Euronir. Deci suntem deschiși pentru cei interesați să le oferim training. În anul 2017, cred, sau recent, s-a scris și un soft care detectează asteroizii automat și am participat la partea de testing. Ultimul articol a fost publicat anul trecut despre această platformă Nearby, la care au contribuit și elevi și studenții. Mai există o altă elevă, tot întâmplător, tot Daria Ciobanu, de aici din București, care este foarte activă în acest proiect și colaborează foarte strâns cu Ovidiu. Deci există, acesta este primul proiect din România de acest gen, Citizen Science. Mai sunt și alte proiecte, de exemplu, sunt astronomii care pot descoperă stele variabile și trimit datele direct la AFSO, American Association of Variable Stars Observers.
Deci în principiu se pot, este Gabriel Neagu de la Galați, care a descoperit foarte multe stele variabile folosind această metodă, și sunt foarte multe proiecte în străinătate, cum e Galaxy Zoo, de care cred că Șandor știe mai multe, la care pot participa elevi și studenți români. Mulțumesc, Ruxandra. Ai avut așa un răspuns extraordinar și ai completat foarte multe lucruri despre Euronier. Chiar te rog să lași în comentarii datele despre cum oamenii ar putea să fie parte a acestui program și cum pot ajunge și ei ca voluntari să contribuie. Okay. Șandor, îți mulțumesc. Șandor, sunt proiecte de care am auzit, de pe care eu chiar le-am prezentat mai departe multor colegi. Am adus numele tău către cei de la NASA PDCO și au zis: "O, știm pe Șandor." Șandor, cum ai început tu cu proiectele de Citizen Science și ce înseamnă acum? Știu că ai scris recent articole pentru acestea. Ce înseamnă să ai mâinile a mii de colaboratori? Ai spus foarte frumos, Alina, chiar sunt mii de oameni care doresc să fie implicați în astronomie, care probabil nu au avut pregătirea necesară, dar și-au dorit să contribuie la astronomie. Și asta este conceptul de citizen science, de știință cetățenească, sau nici nu știu dacă există o traducere în limba română a acestui concept. Toată ideea a plecat prin anul 2007. Când ne-am dat seama, noi astronomii, că avem prea multe date pe care nu le putem analiza fără ajutorul a multor oameni. Deci pur și simplu comunitatea astronomică este prea restrânsă ca să poată să analizeze toate datele. Așa că unii astronomi au avut ideea: ce ar fi dacă am pune toate aceste date pe care le avem online, pe niște site-uri, cum ar fi Galaxy Zoo, unde oamenii pot să se intre pe browser și să ajute astronomii niște proiecte simple, să clasifice niște galaxii. De exemplu, te uiți la două imagini cu galaxii și să spui dacă una este o galaxie spirală, cealaltă este galaxie eliptică. De asemenea, sunt multe proiecte și pe alte domenii, proiecte la care te uiți la cratere pe lună. Un proiect recent pe care l-am condus, ne uitam la asteroizi în datele de la telescopul spațial Hubble, care tot așa e ceva ce nu a mai fost făcut, pentru că Hubble nu a fost construit pentru a descoperi asteroizi, a fost descoperit pentru alte scopuri. Dar pur și simplu se întâmplă ca aceste roci din sistemul nostru solar să apară în imagini. Și așa noi ne-am hotărât ca aceste date să le facem publice, ca oamenii obișnuiți să poată să meargă pe site și să găsească, să descopere ceva nou. Și sunt mulți oameni care sunt foarte dornici să contribuie la știință. Și vreau să spun aici că ei contribuie la știință fără recompensă materială. Deci e un proiect de voluntariat. Ei își dedică timpul liber pentru un scop, cu scopul de a produce o publicație în care ei poate sunt coautori sau chiar să descopere anumite obiecte cerești. Există anumite obiecte cerești care au fost denumite după niște oameni obișnuiți care au făcut o descoperire. O descoperire, de exemplu, în 2007, la începutul proiectului Galaxy Zoo, o profesoară de biologie din Olanda a descoperit un obiect ceresc care a fost văzut pentru prima dată. Deci au văzut acel obiect pentru prima dată și chiar i-a alertat pe astronomi, pe forum al proiectului, zicând: ce este chestia asta? Este în olandeză. Și pe ea o cheamă Hanny van Arkel. Și acel obiect a ajuns să se numească obiectul lui Hanny. Pentru că ea a fost interesant. Îmi imaginez doar cum se simte acum Hanny. Vă dați seama chiar să faci acest pas către... Nimeni nu a mai văzut acel lucru, pentru că cu toții de fapt suntem exploratori și descoperim în fiecare zi ceva nou, fie că descoperim în ceea ce facem deja și ori o nouă cale de a face acel lucru, dar să ajungem la găsi un nou asteroid sau o nouă cometă sau un nou lucru pe bolta cerească
este ceva nemai auzit în general, dar prin faptul că datele se deschid, ne uităm acum și la James Webb telescop, care va ajunge de asemenea către a face astfel de descoperiri și oamenii să aibă acces la datele prelucrate. Cum vezi tu, Sándor, acest pas al lui James Webb în Citizen Science? Cum crezi că va dezvolta comunitatea? Deja avem proiecte în pregătire pentru James Webb, pentru când datele vor deveni publice. Că normal, toate datele de la telescoapele mari, un an sunt private, să spun așa, sunt ale astronomilor care au construit telescopul respectiv sau s-au implicat în colectarea datelor, iar după aceea ele devin publice și atunci oricine se poate uita la ele. Eu cred că telescopul James Webb este o revoluție, adică l-am pregătit timp de 25 de ani, cred că am așteptat cel puțin mulți ani. Dar din primele imagini pe care le-a produs, cred că se ridică la nivelul așteptărilor, dacă chiar zice că le înduce. Chiar mai mult, așa este. Chiar despre James Webb și efectiv despre primul predecesorul fiind Hubble, vom avea o discuție la final de lună alături de NASA directorul NASA, care a fost managerul principal al proiectului Hubble și al observatoarelor astronomice, marelor observatoare astronomice, domnul Charlie Pellerin. Vom dezvolta și vom prezenta acest webinar în curând, scrierea către acest webinar în curând. Dar Sándora și de asemenea și Ruxandra au menționat lucruri foarte interesante, pentru că proiectele de Citizen Science sunt făcute alături de voluntari. De fapt, peste 10.000, probabil poate și mai mult, mulți tineri sau de toate vârstele, oameni de toate vârstele participă la astfel de proiecte. Și ating discuția către Daria, pentru că tu, de fapt, chiar ești implicată în acțiuni de voluntariat, iar pentru aplicația ta către universitate ai avut nevoie să prezinți ce proiecte de voluntariat ai făcut, pentru că ca suport al celor care își creează aplicațiile SAP pentru universitățile internaționale, contează foarte mult ceea ce facem extrașcolar. Cum te-a dus pe tine astronomia mai aproape de universitatea la care vei porni în septembrie? În primul rând, un lucru care credeam eu la început că va conta foarte mult și a contat, dar nu așa de mult cum credeam, sunt efectiv rezultatele de la olimpiade. Dar pe măsură ce am crescut și am vorbit cu mai mulți colegi care au intrat la facultate și au început experiența la o facultate de Statele Unite, pentru că îmi doream foarte mult în Statele Unite din clasa nouă, cam așa, am aflat că la ei nu este această cultură a elitismului la olimpiade, ci e mai mult o altă de cultură în care omul trebuie să fie, să fie complet, să fie complex, să avem mai multe pasiuni și toate lucrurile să se lege, pentru că aplicația mea n-a fost doar un CV în care am listat rezultatele de la olimpiade, au fost mai multe eseuri, am avut un interviu, eseuri în care s-a văzut și viața mea personală și care a fost experiența mea la olimpiade. Desigur, am introdus și acolo proiecte precum o tabără online de astronomie pe care am organizat-o anul trecut și o reorganizez anul acesta, o să mai fie o ediție la finalul lunii, se numește Primul pas între stele. Și alături de voluntari din Galați, pentru că astea a fost acțiunile mele de voluntariat, îl organizez. Am pus acolo foarte multe activități, cum că am participat la un festival de știință, cum că am mers la Planetariu și Observatorul Astronomii din Galați, cum că am încercat așa puțin să încep pe partea de cercetare cu un astronom pe care l-am cunoscut la Internaționala de Astronomie. Și toate lucrurile astea s-au legat, totodată cu pianul, care e o pasiune pe care o am de când eram foarte mică. Și în interviu s-a văzut mult mai clar cum chestia asta a fost o discuție, cum a pornit cu întrebări legate de orice, poate orașul meu, despre familia mea, până la întrebări de olimpiade, experiențe interculturale cu elevi din alte țări și așa mai departe. Foarte, foarte interesant, pentru că
Ce simt este că tinerii pe care, cărora ne adresăm inclusiv astăzi, dar tinerii în general, au nevoie să treacă de la ideea de am nevoie să fiu doar de nota 10, în a înțelege că poți doar să cum aș putea spune mai bine, nu trebuie să căutăm notele pentru a ajunge doar în vârf, ci să ne implicăm. Implicarea și a spune da unei noi experiențe contează cel mai mult. Și da. Nu doar un anumit sector, nu doar o anumită, ne gândim vreau să fiu medic și atunci fac voluntariat doar în acest, de exemplu, Crucea Roșie sau alte organizații, dar contează să ne extindem această arie și ai menționat foarte bine că ești pasionată inclusiv de pian. Cum simți tu că pasiunea pentru muzică și astronomie se leagă? Sau o simți că se leagă? Eu simt că eu fac legătura între ele, simt că să fiu. Eu nu o legătură așa de mare. Poate faptul că sunt o persoană pasionată de matematică, fizică și destul de riguroasă mă ajută în a descifra, să zicem, partiturile. Dar după aceea, când vine vorba de exprimare, de interpretare, vine vorba de emoțiile mele și cum eu încerc, practic, prin pian, să-mi controlez emoțiile, să mă calmez, să mă fac să mă simt mai bine. Nu sunt o persoană care să poată sta la birou toată ziua, chiar dacă sunt foarte pasionată de partea teoretică. Întotdeauna am nevoie de o pauză și de multe ori pauza e la pian, pentru că pianul e la mine în cameră de când mă știu și pur și simplu trag scaunul de la pian, deschid clapa și încep să cânt și întotdeauna o să găsesc o oază de liniște acolo. Foarte frumos. Și ce vreau să mai menționez totodată legat de facultate este că nu toate activitățile din aplicație trebuie să fie de community service pentru alții. Deși contează foarte mult să fii altruist, am fost întrebată de foarte multe ori de lucruri pe care le fac pentru mine sau ce am făcut în timpul vacanțelor și acolo am putut să zic orice, de la am plimbat câinele, la face scuba diving, la încercat tot felul de chestii noi, adică asta înseamnă să fii complex, să nu lași timpul să treacă pe lângă tine și întotdeauna să faci ceva cu fiecare clipă. Asta chiar mă duce la un punct pe care l-am prezentat de curând, în cum putem noi ne defini partea asta de fericire pe care cu toții o căutăm în ceea ce, sau succes și fericire în tot ceea ce vrem noi să creăm și vedem acolo ca un scop final, sunt fericit dacă ating, dacă ajung, dacă realizez, dacă acel end scop. Dar de multe ori contează foarte, foarte mult bucuria pe care o avem din lucruri simple, mici, așa Cosmin, cum ai menționat mai devreme, că totuși astronomia putem face nu neapărat cu telescopul care costă mii de dolari, de euro, ci simplu. Și chiar mă duc cu gândul la bunicul meu, care m-a făcut să îndrăgesc cerul noaptea, pentru că de asemenea am copilărit cu bunicii mei. Și îmi povestea despre cloșca cu pui, despre ursa mare, centura lui Orion la vremea respectivă. Mă gândeam, este Orion acolo și aceea este centura lui copil? Dar contează mult exact bucuria lucrurilor mici și pașii făcuți simplu, mărunt, zi de zi, acea consecvență pe care o avem în ceea ce facem. Și asta ne duce să ne bucure zilnic, ne dă o altă stare de spirit decât dacă avem, sunt fericit dacă. Și observăm că aș putea un pic trece la discuția despre astronomia, totuși mulți o observă ca fiind doar o pasiune și rămâne acolo, ce faci cu astronomia, unde te poți duce, dar de fapt este deschizătoare de drumuri pentru că, așa cum am menționat la început, înglobează foarte multe materii, foarte multe discipline și observăm că sectorul spațial, deși în România îl avem prezent, avem Agenția Spațială Română, dezvoltă proiecte în România, dar nu foarte mulți sunt cunoscători a acestor proiecte sau au acces, nu multe companii au acces exact pe piața aceasta de dezvoltare, de cercetare, dezvoltare în România, nu sunt create și totuși noi pornim încet cu o pasiune, nu avem la școală, dar încercăm să o aducem prin studiul matematicii, studiul fizicii, astrofizică și tot ce se dezvoltă.
Și aș vrea să știu dacă vedeți necesară introducerea acestei materii efectiv ca materie la școală sau vedeți ca un studiu opțional. Care este părerea pe care o aveți, domnule Ovidiu, de exemplu? Încep cu dumneavoastră. Care ar fi părerea de a avea astronomia inclusă la școală sau a fi opțională sau a da-o către organizații? Da, e o discuție pe care am avut-o cu mult timp în urmă cu colegii din acest domeniu și la un moment dat se vehicula ideea că ai noștri copii au aceste rezultate excepționale la olimpiadele internaționale de astronomie tocmai pentru că această materie nu este în curricula obligatorie și pentru că ei o fac benevol și din pură pasiune. Nu știu dacă stau chiar așa lucrurile. Mă gândesc că dacă totuși ar fi anumite segmente introduse, bine, se face sistem solar la geografie, sunt oarecum noțiuni, dar firave. E posibil să fie bine dacă le-am stimula oarecum curiozitatea pentru astronomie. Deci nu știu dacă neapărat ar trebui să fie obligatorie. E posibil dacă ai avea măcar o oră la un nivel minimal în clasele 5-8 sau o altă oră în clasele 9-12, s-ar putea ca mai mulți copii să meargă spre acest domeniu și să învețe astronomie. E de discutat. E un subiect chiar amplu de discutat. Da. Șandor, care este părerea ta? Eu sunt de acord cu domnul Ovidiu. Cred că ca materie opțională o faci cu altă plăcere decât dacă ești obligat să înveți ceva. Cred că dacă ai o materie opțională ca astronomia și ești pasionat sau ești interesat, poți să descoperi mai multe și poate să te atragă mai departe. De asemenea, cred că ar trebui să existe niște cunoștințe de bază pentru toată lumea din acest domeniu. Știu că în Anglia, de exemplu, la lecțiile de fizică se predă un capitol, un mic capitol pe partea de astrofizică, pe partea de mecanică cerească, care ar fi, să zicem așa, cunoștințele de bază pe care toată lumea ar trebui să le aibă. Dar ca materie obligatorie, separată, nu știu dacă ar fi necesar sau caz, dar ca materie opțională, sigur. Mulțumesc. Cosmin, ai putea face față cererii foarte mari de noi programe din partea școlilor care cu siguranță te vor contacta? Sau de-abia aștept? Bineînțeles, profit de noua tehnologie, mă voi clona. Voi face o asociație, un cerc cu astronom în fiecare sat și atunci voi e dovedit. Păi, da. Mergem către metavers și cu siguranță vom avea acolo acces. Cu siguranță, da. Dar revenim cu picioarele pe pământ, că astronomia este despre spațiu a privi în sus, dar noi stăm ancorați cu picioarele bine înfipte în pământ. Cum aș vedea eu? Bineînțeles că nu este oportun acum să facem o materie dedicată astronomie obligatorie. Nu avem cum, nu avem nici resursa educațională, dascălii specializați în acest domeniu. Nu-i avem, nu putem să-i creăm peste noapte. Mai avem o problemă. Eu aș rezolva meseria de astronom. Noi nu avem în România, nu are un cod ocupațional. Avem astrolog, avem biolog, avem fizician, avem chimist, avem agronom. Astronom nu avem. Ori noi vrem să introducem astronomia în școală, copiii să meargă la liceu, să urmeze un profil astronomic, o facultate, matematică, fizică cu modul astronomic, iese de pe băncile facultății, dar nu are meserie, nu-i putem încadra în câmpul muncii, că efectiv n-ai ce cot să-i pui acolo. Aici ar fi o problemă. Dar revenind la instituțiile de învățământ, cum aș vedea eu? Dom'le, dacă nu putem crea o disciplină de sine stătătoare, putem crea un laborator de astronomie în fiecare școală. Nu le trebuie mare efort financiar în a achiziționa un telescop, o planisferă, o hartă, un minim de volume de un atlas stelar, 10-12 cărți de astronomie.
nici măcar nu ne trebuie un spațiu dedicat, ci în spațiu de laboratorului de biologie sau de fizică, colțul astronomic. E un liceu, a fost un liceu cu profil silvic, un liceu în care era numai o clasă, secția română, iar în biblioteca școlii eu am învățat astronomie de pe hărți din manualele ungurești. În biblioteca școlii erau atlase ungurești și din alea mi-am făcut primele hărți stelare. Acum am pot să zic că Colegiul Național Octavian Goga din Miercurea Ciuc are cel mai frumos laborator de astronomie dintr-un colegiu pe care noi l-am amenajat. Bineînțeles, colegiul ne-a pus la dispoziție spațiu în care copiii, elevii, nu numai din acel colegiu, pot să vină și să cunoască tainele astronomiei. Deci eu aș crede că dacă am face un spațiu dedicat într-o instituție de învățământ care are atâtea spații, un spațiu dedicat colțului astronomic, atunci am umple multe goluri și nu cred că suntem în măsură să introducem astronomia ca o disciplină de sine stătătoare în curricula și așa bogată, cu tot felul de materii care nu își au rostul în această evoluție educațională. Cosmin, îți mulțumesc foarte mult. De fapt, ai adus un plan și ce putem face. Pentru că avem profesori care ne ascultă, cadre didactice. Aceasta este cea mai simplă metodă de a porni imaginația, de a porni dezvoltarea imaginației și creativității copiilor. Pentru că analizez întrebările pe care le avem. Georgian Iacob chiar a menționat despre... se spune că în interiorul unei găuri negre nu se află nimic. E adevărat că profesorii pot fi depășiți de aceste informații. E nevoie să știm ce se întâmplă în domeniul astronomic și în domeniul dezvoltării și descoperirii științifice acestuia pentru univers în general, pentru cosmos. Și astfel avem acces, dacă am avea un spațiu dedicat în care avem manuale, avem cărți, atlase, încât acel colț să fie dedicat unui subiect, vom vedea copiii ori la rând stând să acceseze o carte, ori creând așa un pic de waiting list, cum spunem noi, la orice proiect și la orice eveniment, încât să, când am acces la colțul astronomului sau astronomic din școală. Pentru că observăm, copiii sunt cei care au cele mai frumoase și creative întrebări și de multe ori chiar noi rămânem fără cuvinte cât vedem cât de mult entuziasm au acești copii. Dar totuși pe parcurs, cumva, se întâmplă ceva. La un moment dat, chiar analizam cu cei de la International Astronautical Federation, aceasta este și dorința noastră de a înțelege ce se întâmplă și unde se rupe, de fapt, conexiunea între pasiunea pe care o avem când suntem mici și cum o pierdem, unde o pierdem, încât atunci când suntem adulți să nu căutăm doar ceea ce ne îndrumă societatea, ci să fim și a face ceea ce ne dorim. Iar școala reprezintă locul în care noi putem ține această pasiune deschisă, accesibilă. Și vă mulțumesc, Cosmin, pentru o simplă soluție pentru fiecare școală. De asemenea, și mersul la planetarium. Dacă aș putea să spun, Alina, cred că și resursa umană e foarte importantă. Să ai un profesor, cineva care să înceapă acest lucru, să înceapă un club de astronomie, un curs de astronomie, să creeze legătura între planetariu, între comunitatea de astronomi amatori și școală, cum e domnul Stoian, cum a fost doamna Becheanu. Avem nevoie de acești profesori care să aducă elevii mai aproape și să creeze comunități și programe. Ai foarte mare dreptate, pentru că, de fapt, aici ajungem către existența și nevoia de existența a acestei rețele, acestui network, pentru a ști unde mă pot, unde, către ce club mă duc, pentru că sunt doar 9 planetariumuri, unde mă pot duce, nu am în orașul meu. Atunci, ce asociație există în orașul meu? Copii fiind, nu putem călători fără părinții noștri, poate nu avem acces la mașină sau tren financiar, de asemenea, cum pot face eu, cum mă pot duce acolo sau cum
Acum pandemia ne-a arătat că virtual putem fi oriunde. Aș putea spune că ieri am fost împreună la liceul Iolanda Balas din Buzău, unde aproape 50 de copii au fost plini de întrebări pentru pasiunea lor de astronomie și inteligență artificială și am venit de aici din UK. Deci se poate, de acum încolo putem avea acces la astfel de oameni care sunt pasionați să ne dea o oră, două, trei pe lună din timpul lor pentru a-i ajuta pe profesori, pentru a aduce acest lucru mai aproape. Aș trece rapid la două, trei întrebări din punctul de vedere din platforma noastră. Mulți ne spun, doamna Elena, chiar doar doamna Elena, am fost la ea ieri. Mă bucur că sunteți aici, doamna Elena. Dânsa și-a dus elevii la planetarium, pardon, în Galați. Ne bucurăm că ați făcut acest lucru. Revin cu întrebări din panelul nostru. Am Bogdan Marian Tofănică. Permite să vă recomand o lectură plăcută ce conține și răspunsul filozofic pe lângă cel științific la întrebarea dumneavoastră. Nu văd continuarea la lectură, dar de fapt aș vrea să iau acest ca punct pentru voi. Ce lecturi ați recomanda dumneavoastră? Și aș dori să închei cu acest punct. Ce lecturi recomandați dumneavoastră pentru tineri în a începe descoperirea lor din carte, decât dacă nu au acces efectiv la a face observații personal? Domnule Ovidiu. Da. Depinde de vârsta celui care începe să studieze astronomia. Pentru copii, clasele 3-4 deja, sunt cărți foarte interesante scrise de Stephen Hawking și de sora lui Lucy Hawking. Este o serie de 4 volume. Cred că primul se numește George, în căutarea de comori prin cosmos, George și cheia secretă a universului. Iar pentru adulți sunt iarăși cărți scrise de Stephen Hawking. Are domnul care ne-a părăsit de curând marele talent de a vorbi pe înțelesul tuturor. Nu trebuie să fii mare specialist ca să înțelegi ce ne explică Stephen Hawking în cărțile lui. Universul într-o coajă de nucă, scurtă istoria timpului. Are volume foarte, foarte interesante. Chiar citeam întrebările pe comenturi. Dacă, nu știu ce vârstă are Bogdan, autorul, da, care ne pune, Georgian Iacob, cred că, nu știu dacă e, pare că e elev. E foarte bine dacă ar începe cu cărțile lui Stephen Hawking și Lucy Hawking. Și-ar elucida multe din întrebări, ar afla răspuns la multe din întrebările pe care le pune acolo. Așa este, chiar a menționat despre ce s-ar întâmpla între dacă două găuri negre ar afla această coliziune. Sunt întrebări pe care ca adulți nu ni le punem în general, căutăm rapid răspunsul, dar copiii vor să știe, sunt curioși. Și acum să nu se creadă că noi știm răspunsul la toate întrebările lor. Sunt doar teoretice de multe ori. La multe dintre ele răspunsul potrivit este încă nu știm. Așa este. De fapt, ne uităm că și inclusiv ideea de gaură neagră a fost foarte mult o teorie, foarte mult timp doar teorie până când s-a descoperit. Și de fapt de acest lucru avem nevoie. Avem nevoie să continuăm această curiozitate pe care avem și să continuăm în drumul descoperirii de noi lucruri. Maria, ce recomandare aveți cu calea scură pentru cei care ne ascultă, dar și pentru noi? Desigur, eu mă citesc foarte mult, e drept. În general, când ies să mă documentez de astronomie și astrofizică, prefer să citesc dintr-un curs. Dar am avut ocazia să încep să citesc Carl Sagan, un fost astronom tot așa cu un dar deosebit de a vorbi publicului. Iar în vară am citit un roman, se numește Contact, al lui, care a fost destul de interesant pentru mine, pentru că e vorba de o femeie în știință, o femeie care face astronomie și
lucrează în a căuta practic viața extraterestră inteligentă, că poate mulți dintre noi ne întrebăm dacă există extraterestri. E un roman SF, ce-i drept, dar conține foarte multe noțiuni de astronomie și totodată aventură, nu știu, combină toată această poveste astronomiei cu viața reală și până am dat probleme filozofice, poate că este o discuție foarte interesantă într-un capitol între o fată bisericească și între un om de știință legat de existența lui Dumnezeu. Da, mi s-a părut un roman foarte complex, poate nu chiar de început, dar orice noțiune de asta de astronomie are o parte introductivă înainte, adică nu trebuie să fii specialist ca să citești romanul ăsta. Și Carl Sagan întotdeauna are capodopere, nu știu, tot felul de citate extraordinare peste tot în carte. Așa este, chiar îți recomand să continui cărțile pe care dumnealui le-a scris, mai ales Cosmos, Pale Blue Dot, cărțile scrise de domnul Carl Sagan și mai ales videoclipurile pe care le-a creat din seria Cosmos sunt extraordinare și inclusiv astăzi sunt, observăm că incită foarte mulți oameni care doresc să cunoască mai mult, dar sunt la începutul călătoriei lor pentru această știință. Ruxandra, ce cărți ai recomandat tu publicului nostru? Ah, wow, ar fi multe. În astronomia românească nu sunt atât de multe, dar recomand, recent s-a publicat o carte despre scrisă de Victor Anestin la editura Astromix. Din păcate nu am găsit-o să vă o și arăt, dar pot trimite link-uri. Apoi eu recomand foarte mult literatura SF pentru că este foarte frumoasă și, de exemplu, eu când eram în clasa 8 am citit cărțile lui Arthur C. Clarke, Odiseile spațiale și cărțile lui Dune de Frank Herbert, dar traducerile vechi și mi-au plăcut foarte mult. Mai ales în Arthur C. Clarke este foarte multă știință fizică, astrofizică, mai ales scenariul despre viața pe Europa. De asemenea, recomand Cosmos al lui Carl Sagan, pe care mi-amintesc că și Ovidiu Văduvescu a menționat-o. Mai recomand Jules Verne, eu consider că este de la Pământ la Lună și Goana după Meteor și sunt... Chiar este o lectură oricând recomandată și binevenită pentru copii și adolescenți. Mulțumesc! Chiar te rog, să menționați în comentarii cărțile respective, încât și domnii profesori să aibă acces și să le caute, să le recomande de asemenea. Îți mulțumesc foarte mult, Ruxandra! Șandor, ce cărți ai recomandat tu tinerilor noștri ascultători? Văd că deja cărțile cele mai importante și au fost recomandate. Care te-au impactat și pe tine. Carl Sagan, cele de Stephen Hawking, de asemenea. Pe lângă ele aș vrea să menționez și o carte scrisă chiar de coordonatorul meu de licență, de doctorat, Chris Lintott, care a scris o carte despre The Crowd and the Cosmos, în care chiar povestește istoria conceptului de știință cetățenească și ce fel de proiecte sunt și cum pot oamenii de rând să contribuie la cercetarea din astronomie. De asemenea, sunt multe cărți de astronomie observațională și asta chiar vă recomand și primul lucru pe care puteți să-l faceți este să luați un mic atlas al cerului și să ieșiți într-o seară, undeva la țară, să vă uitați la cer și să încercați să recunoașteți constelațiile. Chiar țin minte că una din olimpiadele mele la care am participat în liceu era în Indonezia și aveam o probă observațională în care trebuia să numim stele de pe cer, să le măsurăm și așa mai departe. Și eu n-am văzut în viața mea cerul sudic. A trebuit să învăț din atlase un cer pe care nu îl cunoșteam, nu l-am văzut în viața mea. Așa că vă recomand să luați o astfel de carte și să descoperiți cerul pe cont propriu.
Mulțumim pentru recomandare, Șandor. Chiar eu am aici The Night Sky, chiar atlasul este în fața mea, în loc să-l pun în spate, l-am în față încât să-l observ mereu și să-l învăț, nu pentru a participa la Olimpiade, ci doar pasionată de cerul noaptea. Dar ai spus bine, partea sudică, emisfera sudică, nu o cunoaștem. Interesantă observația ta. Cosmin, închei cu tine. Ce cărți ai dorit tu să recomanzi tinerilor noștri? Având în vedere că forța mea se îndreaptă către copii mai mici, să spun așa, eu le-aș recomanda Ghidul micului astronom de Adrian Șonca. Este o carte ilustrată. Iar pentru oamenii așa mai mari, Ruxanda, eu ți-aș recomanda cartea lui Scott Kelly, Anduranță. Este cum a rezistat el timp de un an de zile în spațiu și povestea vieții lui din băncile școlii până la a cucerit spațiu cu sacrificii, cu divorțul prin care a trecut și toate aventurile și terestre și spațiale. Și aș mai recomanda un volum care nu se termină niciodată, se numește Bolta Stelată. Ieșiți afară, nu trebuie, la apusul soarelui, un exercițiu, la apusul soarelui, cu o hârtie și un creon, îți alegi un punct fix din care vei face observații timp de un an de zile, acela e punctul tău fix, și notează-ți pe hârtie unde apune soarele la 2 zile, la 3 zile, depinde cum ai sfârșit, și vei vedea după un an de zile cum se plimbă soarele la orizont frumos. Exact, foarte frumos. Deci avem și un exercițiu hands-on cu creionul și cu pe hârtie. Aș vrea să spun că eram împreună cu sora mea la un moment dat, a fost o ploaie de meteori. Cred că cel mai extraordinar eveniment pe care l-am văzut când eram mică, eram la țară, în Telorman, ne-am pus așa un preș pe pământ, ne-am așezat amândouă, eram cu pixul și cu foaia, ne uitam sus și puneam pe hârtie cât un punct la câte stele căzătoare noi vedeam. Le numeam stele căzătoare pentru că nu știam că sunt meteori. Și credeți-mă că le-am numărat a doua zi și erau peste 300. La mine erau peste 300. Am zis, am 300 de dorințe. Da, foarte, foarte plăcută discuția pe care am avut-o. Aș vrea să vă mulțumesc tuturor. De asemenea, vreau să mulțumesc și lui Bogdan Marian Tofănică, care a menționat câteva alte cărți în comentarii. Vă rog, dați-le o căutare, pentru că sunt extraordinare. Contează foarte mult să menținem această pasiune vie și nu doar discutăm doar despre astronomie, dar discutăm despre orice. Țineți-vă pasiunea vie pentru ceea ce voi doriți să creați și faceți-o zilnic, un pas în fiecare zi, fie că vă doriți să, poate să învățați să mergeți pe bicicletă sau pe orice, nu știu, orice pasiune aveți, nu știu, poate exemplul nu este foarte bun. Orice pasiune vă doriți și aveți, continuați-o în fiecare zi, încât să vă aducă bucuria acelei zile, pentru că ceea ce facem pentru noi contează cel mai mult. Iar dacă reușim să împărtășim această pasiune și celor de lângă noi, credeți-mă că și ei își vor continua ceea ce vor ei să-și creeze în viața lor. Vă mulțumesc tuturor și sper să ne revedem în curând. De asemenea, vreau să adaug un call către concursul pe care îl avem, concursul de ESE, care se adresează copiilor de clasa 5-a până la clasa 8-a. Este un concurs de eseu, este prima noastră ediție, fiți blânzi cu noi, dar de asemenea considerați acest eseu ca, așa cum a spus Daria, contează foarte mult orice activitate pe care copiii o au extrașcolar, pentru că le dezvoltă creativitatea și imaginația. Iar acest prima ediție, mă scuzați, este către viitorul turismului spațial în 100 de ani. Deci înseamnă cum ne imaginăm noi că vom călători în spațiu, mai ales că acum spațiul este deschis tuturor. E adevărat, financiar nu ne permitem astăzi, dar credeți-mă pe cuvânt, cu siguranță în 50 de ani mult mai mulți oameni o să înțeleagă
că suntem aici efemer, iar în 80-90 de ani, atâta ne este viața, trebuie să ne bucurăm de fiecare zi pe care o avem. Vă mulțumesc foarte mult!